Salutare, prieteni! Astăzi o să ne jucăm Roblox. Nu știu cum doamne se face asta, dar o să vedem. Și astăzi o să ne jucăm jocul ăsta, adică Roblox. Așa. Mai încet. Ok, hai să vă arăt ceva. Voi cred că 80 streak. Deci, cred că a jucat. Nu, bă, cred că a jucat multe minți Roblox. Bă, Techinul la 10. La 80, adică pe bune acum. Nu ziceți-mi că am autochi, uite, eu apăs, vedeți? Nu am uitat. Nu. Hai să deci mi-am luat o aplicație și acum nu trebuie să fac asta. Să apăs oprește. Am asta. Trecem împreună. Hacker. Cred că am dat de Hacker Balls. Video ăsta vreau să văd numai dacă merge aplicația asta de aici. Dacă m-am țeapă, adică nu știu ce face aplicația. Nu-mi place așa mult aplicația. Nu știu de ce, a spus că o cuplată, deci v-a încercat numai. Ei, de telefonul meu. Sau mama, sau tata am bani, are bani pe care. Dacă aș avea gemuri pe Brawl Stars, să fie videourile mai faine. Deci, în fine, cred că o să fie maxim, zic eu. Zicem maxim 8 minute. A spus și ăsta, cum îl cheamă, și Răzvan că e bine 8 minute sau 7. Dat. Deci, da. Bă, dar ce nu... Am dat de ce mai mult copii. Ok, cam întâi. Acum mă. Wow. Oricum eu câștig. Totdeauna. Stai, vreau să văd ceva. Oare mă omoară ăla? Ce se întâmplă? Vreau să văd. Punem asta. Deci. Ok. Ce cum următorul de aici? Și ce scrie ăla? What? Și acolo scrie ăla? Mai poate să te omoare ceva? Cred că da. Cred că atât, da. Da. Stați așa un pic. Sper că nu vă deranjez. M-am dus. Grip. Can you beat it? Câte minute? Deci da, băieți, cred că 5 minute o să fie. Deci hai să-l omor mai repede, că e bine. 5 minute.
Deci da, cam atât a fost. Pa, pa!